Te invităm să descoperi un tărâm magic, străjuit protectiv de semeții Carpați, un loc cu o puternică încărcătură istorică, o fortăreață veritabilă care a apărat cu imense sacrificii civilizația vestică europeană și valorile creștinismului de campaniile hoardelor cotropitoare din Evul Mediu. Este vorba despre Transilvania, juvaierul ascuns al bătrânului continent european. Această regiune reprezintă centrul de greutate istoric și geografic al României, cu baza stabilită în orașul Sebeș, la hotelul Leu de Aur, situat exact în inima Transilvaniei, acolo unde dovezile istorice ale vremii atestau poposirea a însuși marelui voievod Mihai Viteazul. Nod strategic a 3 artere rutiere importante și la o jumătate de oră de mers pe autostradă cu mașina de aeroportul internațional Sibiu, Sebeșul reușește să deschidă o cale liberă la explorarea a unora dintre cele mai frumoase obiective turistice din Transilvania. La nord, la nici 15 minute de Sebeș, găsim cetatea Alba Carolina, una dintre cele mai bine conservate fortificații în stil vauban din Europa. Pe lângă obiectivele arhitecturale cu imensă încărcătură istorică, orașul de pe râul Mureș ascunde în răcoarea catacombelor sale o vinotecă cu o colecție impresionantă de vinuri alese din soiuri vechi de zeci de ani care așteaptă să fie degustate. După un drum de 100 de kilometri, ajungem și la Cluj, capitala Transilvaniei, care se mândrește cu o bogată moștenire culturală, înțesată de viață, tehnologie și festivaluri grandioase, dar și un loc perfect pentru sesiuni de cumpărături în mall-uri impresionante. În apropiere vei găsi un loc care pur și simplu îți va tăia respirația. Salina de la Turda merită vizitată pentru priveliștea încântătoare și proprietățile terapeutice ale sării de mină. Sighișoara la nord și Biertan la nord-est sunt alte 2 locuri care merită vizitate pentru pitorescul satelor tradiționale românești și bisericilor fortificate săsești vechi de secole. La est găsim magicul Sibiu, capitală culturală europeană, dar și resortul piscicol Albota, cu specialitățile și mâncărurile sale providențiale, gătite la fel ca pe vremuri. După masă, merge și o escapadă pe Transfăgărășani, lăudată de echipa renumită emisiuni TV Top Gear, ca fiind cea mai frumoasă șosea din lume. Continuând mai departe către est, vom descoperi mănăstirea Cârța și Brașovul, un oraș de referință pentru arhitectura din Transilvania. Lângă Brașov se află Bran, unde poți vizita castelul pe care turiștii străini îl asociază cu imaginea vampirului din faimosul roman Dracula. Spre sud, nu puteam să omitem Valea Frumoasei, plasată în amuntele râului Sebeș și străbătută de Transalpina, cea mai înaltă șosea circulabilă din România, care te va surprinde cu o experiență vizuală unică, redată de peisajul alpin. La mai puțin de o jumătate de oră de mers cu mașina, către vest, îți vei putea stăvili setea de aventură outdoor și distracție în resortul de vacanță Arsenal Park sau la Arsenal Aqua Park. În Hunedoara găsim Castelul Corvinilor, un loc apreciat de foarte mulți producători de film de la Hollywood, datorită priveliștilor și panoramei perfecte pentru setup-uri cinematografice de poveste. În final, descoperim Sarmisegetuza Regia, sit arheologic al celui mai important centru militar, religios și politic al statului dac înainte de războaiele cu Imperiul Roman. Așadar, te invităm să descoperi un tărâm unic în Europa, care a reușit să-și conserve intacte fauna și flora tipice pentru întregul bătrân continent de acum zeci și sute de ani. Sebeșul se mândrește și el cu destule obiective turistice formidabile, precum Catedrala Evanghelică, Muzeul Municipal sau Râpa Roșie, un așezământ natural spectaculos care amintește de Marele Canion american, și toate acestea aflate în proximitatea celui mai primitor complex hotelier din oraș, Hotel Leul de Aur. Descoperă Transilvania și bucură-te de sejurul tău la Hotel Leul de Aur.